Let me do that. You can do it. Nu puteam să încep acest video fără să fac un intro și pentru că este despre canalul Daniel și Dad Exploring, l-am așteptat și pe Daniel, zis și Ion, să vină de la școală. Yeah. Cum a fost tati la școală? Bine. A fost bine la școală? E, noi am început școala, normal, și voi ați început-o, da? Și ne-am dat seama că, de fapt, Daniel nu are un birou al lui unde să-și facă temele. Nu are, nu? Îți făceai temele în, să spunem, pompos, în living, pentru că așa sunt casele englezești. La parter nu au dormitoare, dormitoarele sunt la etaj, la parter avem bucătărie, sală de mese și living, sufragerie. Și am zis să-i facem un birou, dar nu avem spațiu pentru că dormitoarele sunt foarte mici. Și trebuie să facem un birou care să vină pe perete... Așa, din acela, știți, care se lasă pe perete și se ridică ca să câștigăm spațiu. E, pentru asta trebuie să mergem la cumpărături, vedem ce cumpărăm, ce avem nevoie și facem biroul. Haideți la cumpărături! In 300 yards, turn right onto Bradley Court Road, B4224. Am venit să luăm rafturi, să facem mese. Am venit să-mi iau mobilă. Ah, tu ai venit să-ți iei mobilă? N-am venit. Am venit să luăm rafturi și am găsit Diana, uite, a găsit o mobilă frumoasă, 380 de lire toată. Dar am găsit ăsta redus de la 135 de lire la 40, la 30 de lire, care cutia, ambalajul desfăcut. Cât e? 30 de lire redus de la 130, a? De la 135. Care ambalajul desfăcut. A, e. L-am luat, l-am băgat în coș. Ce mai avem de luat? Am venit să iau două bucăți de două blaturi de masă, de birou și plecăm acasă cu tot magazinul. Păi de unde să facem de alea? Acolo are mai spate. Hai că le căutăm la IKEA și le comandăm la IKEA. Nu are. A, doar unul vrei? Doar un soldat. Deci, nu, vreau ăsta și sunt două de astea, una peste alta. Deci mergem la cafeneaua italiană, la Coreto. Of, gata, am ajuns acasă și am plecat să cumpăr două foi de pal și patru suporți și niște șuruburi și ne-am întors cu dulap, lăzi și alte cumpărături în loc de vreo 30-40 de lire cât credeam că o să ne coste să construim două birouri. Ne-a costat vreo 150-200 toate cumpărăturile, doar așa, că am plecat acasă. Uite acolo e. Ia uite, deja am pus eu bateria, l-am încărcat. Fii atent, m-am gândit să punem aici. Vedeți unde e spațiul ăsta? Așa. M-am gândit să punem aici unul din birouri, să se lase așa și să se ridice când aveți voi nevoie. E ok cum m-am gândit? A, îl folosești doar tu. Păi și atunci ai mai fac unul lui Ion acolo pe perete. Păi nu, îl folosiți amândoi, da? Haideți să vă spun ce am cumpărat, da? Pentru birou. Am cumpărat niște suporți din aceștia care se... să-i montăm aici, da? Unde este? Vin așa montați,
au costat 10 lire bucata, deci vreo 50 de lei bucata, am luat 4. Am cumpărat, ați văzut, două bucăți de placaj, care una a trebuit să tăiem un pic din ele. Au fost cam, una a fost 11 lire și una a fost 13 lire, nu mai știu, în funcție de culori. Am mai cumpărat niște șuruburi, că nu aveam din astea mici, de 4 cu 2 centimetri jumate lungime, nu aveam. Și am mai trebuit să cumpăr niște, astea le aveam deja, astea diblurile și șuruburile pentru lemn. Și am mai trebuit să cumpăr cant, pentru că am tăiat partea asta, ca să mi se potrivească aici pe lungime. Am mai trebuit să cumpăr cantul ăsta, să-l punem noi cu un fier de călcat, care a fost, cred că, o liră, două lire maxim a fost. Și astea au fost costurile. Deci 40 de lire, 50, 60 și cu alte nimicuri vreo 65 de lire ne-a costat totul pentru două birouri. Destul de mult. Trebuie să învățați de banii ăștia, să învățați ca lumea, da? Haideți la treabă, trebuie să măsurăm. Hai să te învăț, Ioane. Hai să te învăț să măsuri, tati. Ok. Trebuie să măsurăm. Nu, tati, trebuie să... Ia-ți tu cravata de aici, Ilinca. E cravata ta. Trebuie să măsurăm aici cât de egale să vină. Cât de egale să vină suporturile astea două, da? That means 75. Ok. Deci îl punem pe mijloc, da? Ăsta. Îl punem pe mijloc. Sau mai întâi. Hai să vedem. Prima dată ce facem? Prindem aceste console de bucata de material, de pal. Hai să facem lucrul ăsta. Hai. Așa. Hai. Acum pot să-i dea un pic mai tare. Hop, gata! Stai să ți-l dau eu mai încet, că e dat prea tare, e pe 20 de rotații. Ia să vede. E bine. Acum trebuie să băgăm încă unul aici. Stai să vedem dacă intră. Gata, hai că intră, hai că-l bag eu pe ăsta repede, că ăsta intră mai greu. Așa, am pus una. Pac, pac, numai că punem decât câte două, tati, e suficient. Două șuruburi, două șuruburi. Haide în partea cealaltă. Te descurci tu singurel? Haide, da, că eu ți-l țin. Haide aici. Hai. Trebuie să fie drept, da, aici, a? Op, așa. Ia să vedem. Luăm și noi așa din ochi. Nu mai măsurăm, că n-avem ce să măsurăm la milimetri. Hai. Apasă tu acolo. Mama, cum era? Mama împunge și eu trag. Ce mai trebușoară fac? Haide, Ioane! Așa, gata, hop! Și acum la asta de aici, dinăuntru, da? Punem doar câte două șurubele. Nu punem multe. Da, tati, ăla. Ăla de acolo. E perfect. Nu, tati, așa, gata. Hai că merge. Hai pe mijloc. E magnetul care te trage. Ține-l și tu așa. Așa, bagă-l acolo și împinge din spate. Let me do that. Okay, hai, Ion. Ok, take it. E bine la nivel? Yeah. There we go. Now let go. Ah, în sfârșit, m-au luat toate transpirațiile. I've got to make sure. Gata? Gata? Hai să o probăm acum, să vedem dacă e bună. Hai, Miru, cine probează? Nu pune acolo, că o să cadă bormașina. Păi trebuie să vedem cum arată. Haideți să le arătăm. Cade bormașina, tati. Hai să vedem cum se lasă în jos. E murdar, tati, că e prăfuit. Deci are... Ia, hai să arătăm. Are niște clipsuri. Uite aici, trebuie să apăsăm un pic, ridicăm. Apăsăm pe ele... Și se lasă în jos. Da. Și e gata. Și acum aveți spațiu să vă jucați. Și dacă aveți nevoie,
doar se ridică, tati. Ridică de el cu totul. Așa. Ce ziceți? V-a plăcut biroul nostru? Lăsați-ne un like, subscribe, abonați-vă. Make sure to hit the notification bell down below if you enjoyed the video, so you get notified whenever we post a new video. Bye! See you next one!